Acum, hai să ne uităm un pic la clasa noastră car. Vedem care e atributul acesta name. Dar dacă eu în clasa mea sports car, eu pun același atribut cu același nume. Văd că nu-mi dă nicio eroare. Și să zicem că eu aș vrea, by default, ca orice obiect care se creează din clasa mea sports car să aibă numele mașină de curse. Și la fel, by default, ca orice obiect care mi se creează pe baza clasei mele car, să aibă numele mașină. Eu aici, dacă ar fi să șterg acest sports car name, ca să nu setez o nouă valoare, și eu vreau să-mi afișeze sports car name, dacă ne uităm, sports car are un atribut name, dar el extinde clasa car, care și el are un atribut, tot string de tip cu numele name. Și haideți să vedem care din ele le va afișa și să înțelegem de ce. Sports car is mașină de curse. Deci o să îmi afișeze sau o să-mi ia valoarea clasei mele pe care eu o instanțiez. În cazul de față este sports car. Obiectul meu este de tip sports car și eu când vreau să accesez name care este și în sports car, dar este și în clasa pe care moștenește sports car, el întâi o să-mi caute în clasa mea. Și astfel, pentru că el găsește în clasa mea acest atribut, el va lua valoarea acestui atribut și acest atribut este cel care se va schimba dacă eu voi modifica aici. Voi pune sports car name este BMW. Și dăm start. Sports car name este BMW. Deși este setat de default, acum el îl suprascrie valoarea acestui atribut din name. Dar dacă eu aș șterge acest atribut și aș șterge și acest atribut și dăm start, vedem că îmi va lua valoarea atributului părinte. Deci el întâi se uită la clasa mea după care eu fac obiectul și după se va uita la clasa părinte dacă are acel atribut și va afișa valoarea acelui atribut dacă este unul setat. Dacă nu este unul setat, să ne readucem aminte, va fi null, pentru că string este și la el o clasă și atunci când nu se dă nicio valoare, valoarea prin default este null. Și astfel, așa înțelegem un pic mai mult moștenirea. Atunci când sunt două valori cu același nume și de același tip și în clasa copil și în clasa părinte, prima oară se va uita în clasa copil, după se va uita în părinte și după se va uita în părintele părintelui și așa mai departe. Spre exemplu, clasa mea diesel car extinde clasa mea sports car, iar clasa mea sports car extinde clasa mea car. Dacă eu la diesel car îi pun un nume, string name, mașină, diesel, iar în sports car pun același nume, același atribut, public string name, mașină de curs, și clasa mea care are același atribut name, care se pune numele mașină. Dacă ne ducem la noi, clasa noastră diesel car, și vrem să afișăm mașină diesel car name is și punem diesel car name, o să vedem că mi afișează caută întâi în clasa mea diesel car. Și dacă nu există în clasa mea diesel car, va căuta în clasa părinte, adică mașină de curse, în aceasta. Și dacă nu va exista în aceasta, atunci va căuta în clasa părintelui și va da mașină diesel car, adică în aceasta. Și dacă nu există, bineînțeles, și în aceasta, îmi va da eroare, pentru că nu îl găsește nicăieri acest atribut name. Asta pentru ca să înțelegem noi cum funcționează în spate Java. Întâi se uită la clasa respectivă, după la părinte și după la părintele părintelui și așa mai departe.